La doar 16 ani și la prima sa participare la cea mai tare competiție sportivă de tineret de pe continent, judoca Denisa Șerban a cucerit medalia de bronz după ce a învins-o pe vicecampioana europeană într-un timp record. Denisa Șerban, judoca legitimată la CSM București, a câștigat medalia de bronz la prima sa participare la fote. Mă simt extraordinar, este unul dintre cele mai importante rezultate ale mele și cea mai importantă medalie pe care am adus-o pentru România. Ne-a fost o experiență extraordinară și unică în viață. La Skopje, în lupta pentru medalii la categoria 44 de kilograme, românca și-a învins adversara extrem de repede. În 19 secunde am reușit să cuceresc medalia de bronz. O sportivă din Turcia, medaliată cu argint la campionatul european. Nu mi-a venit să cred, nu mai știam unde să mă întorc, la cameră, la tribună, toată lumea țipa. Denisa povestește cum s-a apucat de judo. M-a adus tata, care și el la rândul lui a fost sportiv de judo. Și nu-mi plăcea la început, plângeam, că eu nu voiam deloc la judo, eu voiam la dansuri neapărat. Și tata m-a mințit foarte mult timp că mă duce, nu m-am mai dus niciodată.